A fost follower Tibor, cu 36 altă la Federal Tires. O diferență de aproximativ 220 de cai putere între cele două mașini. Mașina lui Răzvan și Nicolae Marinov Alexander Iazov din Bulgaria, BMW E30, motor V8. Aveți și Petescu, tot din Bulgaria, tot V8. Bulgarii sunt fan V8, din câte vedem. Acum Carolina. deja se simte ca la ea acasă, mașina asta, așa se poate. Ușor, ușor începe să obișnuiască bazin pe 30. Care de altfel are doar jumătate din puterea mașinii ei. Nu are modificările de